eu sunt Armando Gal și am Instagram-ul, ne știți deja, Gal Armando 8. El este YouTuberul care îl postează el, eu o să postez pe canalul meu, măcar am văzut pe Asta și Andrei, așa, ne cunoașteți. Dar nici nu mai trebuia să zicem, dar în fine. Acum o să ne jucăm PUBG, o să ne descărcăm pe calculator și o să ne jucăm Și o PUBG. să mai povestim cu voi, dar o să dau drumul la calculator. Să-mi dați like la următorul nostru videoclip. Calculatorile. Acum o să pornim calculatorul nostru. Am o poză așa și mi-e rușine, e așa. Vezi? Avem poze speciale cu noi doi când eram... Hai să începem. Hai să începem. Punem microfonul așa. Vedeți, avem microfon. Așa. Stai. Pun microfonul. Aceea e. Bă. Așa. Dai drumul. Așa, stai. Las că scriu eu. Ne jucăm multiplayer. G, căutare. Uite, merg cu mouse-ul încolo. Asta să-l instalez. Și gata, am instalat. Am stat să mi se bagă la fișier, dau Dovland, unde să caut mai repede. Gata. Nu, Dovland, acum trebuie să dau instalare și merg. Să așteptăm. Gata. Mai încet difuzorul la boxe. Așa că știi că poate o să meargă tare, mergem pe mut. La PUBG, da? Dacă așa, ei, așa, doar. Bun, bagă-ți contul ăla de Facebook. Asta să-mi bag contul. Stai, ce tot fac și eu, să taș, anădărei. Uite că mai este un multiplayer, bagă și tu. Da? Armando 8. Da. Haide. Nu, stai. Așa. Wow, ce skin-uri ne-au dat. Vezi o parte așa și așa. Așa. Bun. Hai să mergem Stai că direct. mă schimb costumația la mine. Ce? Dar nu mă lăs așa. Ok. Hai să vedem Hai să ieșim. Hai să vedem cum ne jucăm. Unde trebuie să dau start? Start, aici. Și acum se încarcă, ne jucăm pe aici. Mă, tu pe aici trebuie să te joci. Știu. Pe asta te... Știu. De jos. Da. Încă după aia mergem cu avionul. Și după aceea pe care îl puști, parcă. Pe care îl puști? Doar să fie pe... Asta. Ăsta și ăsta să te faci jos, să te faci. Eu le știu pe mele. Gata, hai da. Am intrat. După aia mergem cu avionul. Asta că acum ne dă pe acolo să ne Da, întâlnim. să ne batem cu el. Nite. Ha, dă-i. Da, mă, nu ne batem mă cu ele. Eu le dau. Dați așa. Așa. Merg, fugi că vin. Nu, stai, acum ne se încarcă ca să meargă, să ne coborâm, să... Da. Hai că Pe mapă, prostii. am coborât din avion, să se-mi bagă aia. Parașuta. Nu mai băgat-o. Hai să scriu că... Ce faci? Mie? Asta am scris. Da, eu scriu bână. Și de trimitere. Bun, hai că ne-am coborât. Da, stai ca să mă dau jos, să mă Și duc eu. pe frumos. Hai acolo, în sus. Fugi. Bă, care? Aia, uite, asta neam care fugi. Eu deja merg încolo și... Asta nea care fugi. Unde scrie altul. Altul, ăsta. Alătă, fugi. Și poate poți să scriu Da, controlul. fă stânga. Stai că nu știu ca să... Am ajuns, stai așa. Stai. Băi. Hai. Bă, stai că mă scriu, hai să merg pe undeva, să ne echipăm Da? cu ceva genți. Nu, tu mergi, stânga în dreapta. Dar nu, hai că mergem Nu-i acolo. viața. Un rucsac, yes! Și am găsit una. După ce o să facem un joc, să ne Am o jucăm. cască!
Stai că și mi-am găsit o cască. O să facem un joc care să ne jucăm Gerna FIFA iarăși. Da? Să vedem pe calculator, așa, pe telefon. Și o să mai ne jucăm Need for Speed. Nu mai vorbi, fugi, că ne vin la noi, Nata. Hai n-ascultători. Asta că uite ce le-am fuzionat, o frică. Deja, te că mă duc încolo. Așa, Nicolai. Dă-i. Mamă, ce l-ai împuhat. Hai, mergi. Fugi aici, fugi. Fug! Și eu fug. Stai, unde e ăla? Uite aici ne-a fugit. Așa. Oh! Așa. Nu, m-am chipat, așa. Tu, un sniper, fugi. Nici ce mitraliere mi-am găsit. Mamă. Gata. Sunt spatele nostru. La ce, Da. ca prostul m-am uitat în spate. Și ăla, da. M-am făcut de râs. Eu, știi, aici, știi, chiar am spus, sunt spatele nostru. Uite-le, sunt pușcăle tăi. Mamă, parcă sunt... Stai că scriu ceva ție unde să mergem. Ne auziți măcar? Cred că se aude. Ui. Ce tată, uite ce Stai, mai mic. bine. Mașină, uite, mai mașină. Unde e butonul ăla? Stai să arunc din mașină, tu mergi cu mașina în față. Uite, Bă, aici ne-am parcă, urcat. uite, amândoi suntem în mașină. Trage tu, trag eu cu neutralea, dar tu stai și conduce, da? Da, bine. Hai. Mă învârt. Asta să mă văd un pic. Hai, și dă-i. Uite la pe Tu unul. fugi, fugi, mă, cu mașina eu dau din Nici mă spate. duc, nici la pe deja l-am plecat pe Ui, ce unul. bine că amândoi suntem într-o mașină. Eu le-am pus, tu vei. Uite, tată, uite cum l-au omorât. Oh, stai că scriu ceva. Îi scriu în coment, ceva rău la ăsta îi scriu. Mă, băgați-ai, Așa mai departe. la ăla care l pușc. Dar noi de puteți să vorbim. Puțin atunci, hai. Mergi. Tot de pe p. Nu stai așa, nu. Să găsesc, nu, că nu-l găsesc, mă. Mă. Armando, vezi că unul fix lângă tine nu mă tot te juca. Păi să-mi bat piciorul. Stai că mă duc pe... Dă-i! Așa. Mă duc, fug! Hai, în mașină. În jeep. Hai. Nu, stai, ce avertisment? Nu știu ce avertisment. Ce avertisment e? Ești mare de avertismente. Ăștia nu vrea să mor. Bă, ascunde-te! Vezi, aia mare. Du-te Bă, pe ea. dintre noi dacă trebuie să se închide așa în o mapă. Cine o să câștigi tu sau câștig eu? Cine e câștigă? Dar nu putem amândoi. Aia nu știu, că trebuie să urmărim numai unul să rămâne. Cred că. Ca în general FIFA, știi? Ăla că mă mor tu și câștigi tu așa mai bine. Bă, hai. Nu, las că te ajut să duci drumul. Lasă. Nu, hai, mă ajut pe mine să duc drumul până la cap. O să mă răzbun pentru tine, da? Că nu o să mor. Bă, în spatele tău. E mă, iar mă, tată, în spatele. Omule, nu mai te uita în spate, că și eu sunt așa. Mă uit în spate. Fugi. Nu mai. Așa, hai. O viară ne ceri un cod de ăla. Așa? Eu, tu nu eu jos fața asta, Oh. Bă, e o vară, bă. Fugi. A fugit, dă-te drumul. Ce? Eu nici nu mai dau drumul. Asta că am pus-o pe pauză. Bagă-te mă și tu pe pauză. Stai că dau și pauză. Așa. Unde e pauză? Pauză e aici. Oh. Doamne, ce merg mult. Nu mai pot în bate inima. Nu da start. Nu da că start. Așa până. Îi dau start. Nu. Tu și tu. Hai că da. Nu, 3, 2, 2, 1. 1. Hai.
Uite-l-ai, bă, îți doi încolo câte mașini. Mamă. Îți dai câte mașini în pușcăle. Bă, un shotgun, hai! Nu, stai că mi schimb. Control, aici. Shotgun. Stai să scriu ceva ție. Stai că să cumpăr viață, unde trebuie să dau eu la Să viață? bage ăia. Parcă le aveam cu hack, mă. Păi l-avem cu hack, dar nu așa. Păi nu de pe Google ai descărcat, că o să nu l-ai hack cu hack. Ia, păi da, păi stai să-mi cumpăr viață full, alte pistoale, alte. Gata. Ai cumpărat și mie mai mult. Păi cumpără. Hai că dai într-o acolo. Hai. Select, unde select. Ia select. Gata? Te-ai echipat? Am echipat, tată. Dar și-o trebuie Bă, să- stai, să-mi iau o dublu cască. Eu dublu cască? Da, mă, Dar nu și-o mi-au o cască de ta, mai Nu, că mă, capul. tu nu înțelegi. Nu, mă, să-ți iei două căști. Mă pun o cască din aia cu fabele. Fugi încolo, tu la jeep. Dar stai că uite jeep-ul. Mamă, ce motorită faină. Ce? Hai, mă, merem cu jeep-ul amândouă. Bă, nu este jeep. Unde e jeep-ul ăla? Ei, mă, încolo. Ia, Mitra. Stai să mă duc cu țără pe la el. Fugi, bă, să spatele nostru. N-ai că dau eu cu spatele. Tu chiar, bă, câte... Gata, mortus. Da, uite care viață, mă. Ah. Vezi ce l-a fletat, vedeți? Bă, mor, bă, ajută-mă, mor. O să-mi da picioarele. Vezi ce te-a fletat jos. M-a scăpat o viață. Da, chiar bine, da, cumpărat. Mai încum. Apoi, nu ți-ai cumpărat. Eu mai cumpăr. Fugi! Gata. Așa. Aici nimeni nu mă găsește. Mă duc în iarbă. Stai așa să stau pregătit cu pușca. Niu. Mama, în timp de 12 minute te plimbăm. Da, mă. E unul acolo în iarbă. Bă, trăgi în el, mă, prostule. E mănită, Bă, nu mai vreau reclame. Ieși. nu este reclamă. Ieși afară. Ba, nu, Ieși afară. nu, anunț. Nu e așa avertisment. Să ne dați like la acest videoclip. Bă, tu... Hai, ce prost ești, bă, omule. Tu vrei să murim aici. Că iar nici cere codul. Nitele, trage! Nu-i viața, mă, nu stai să mă dau jos. Gata, am pus-o mine. Uite-te în spate, Se vede că poate uite-te în spate, uite-te în spate. Dar poate că cu mașina de-l dracului. Pau, jos. Eu nu mă uit în spate, că știu că vrei să-mi scazi în viață. O să ne jucăm poate PUBG sau Free Fire. În viața reală, dacă puteți. Hai că am mult timp să câștig. Moară-mă, că e gata, uite, s-au adunat. Nu, uite, că încă nu s-au adunat. Stai că mai avem încă 5 secunde. Stai să te găsesc. Unde ești? Aici în spatele tău, uite-te bă în spate. Gata, omoară-mă. Mi-e milă. Dă-mă, o fi câștigi. Ai murit. Gata, ai câștigat jocul, așa? Vito, oprim laptopul. Acesta a fost care l-am Videoclipul. jucat. Am videoclipul. O să mai ne vedem. O să ne mai vedem data viitoare.